La nivel de discuții, încep tu, Lucian, sau încep eu? Cum preferi? Oricum. Da. Okay. Hai că cred că o să încep eu, că am parcă mai puțin ca tine. Tu o să discuți de analiză tehnică? De ce o să discuți? O să vorbim astăzi despre ce s-a întâmplat data trecută și despre știri și despre noile oportunități pe care le urmărim noi. Hai să facem o recapitulare, să vedem cine este prezent și să-i dăm drumul, că e deja 6 și 1 minut, 18 și 1 minut. Să nu întârziem, să se supere cineva că întârziem și nu știu ce. Hai să vedem. Se aude sunetul, băieți? Deci care au intrat, văd că au microfonul dezactivat. Îi văd doi. Da, și le-au dezactivat tocmai pentru că o să vorbim noi și ei o să aibă posibilitate să pună întrebări la sfârșit. Da, e ok așa. E ok așa. Păi, hai să-i dăm drumul, încep eu, da? Mă prezint, mă numesc Venețeanu Cristian, sunt administratorul grupului, unul din administratorii grupului Investiții Inteligente, am oarecare experiențe pe piețele financiare, pe imobiliare, pe Forex în trecut, pe bursa de valori în trecut și mai nou de vreo 3-4 ani sunt pe piața cripto, care mi se pare investițiile cele mai fierbinți ale momentului. Sunt cele mai volatile, cele cu care ai șanse să faci cele mai mari profituri. Aș vrea să vorbesc despre câteva exchange-uri. Am multă experiență, am încercat foarte multe exchange-uri în trecut, vă spun. Am avut și un aparat de minerit, am minerit ETH prin 2017. Așa. Și am generat ETH care îl vindeam pe Kraken. Kraken mi s-a părut un exchange foarte serios și acum este foarte serios, este printre favorite. Și primele lovituri mai substanțiale le-am dat pe Kraken, practic cu criptomoneda Tezos. Vreau așa puțină istorie să prezint, ca să vă faceți o părere de ce stau pe piața cripto și de ce nu prefer bursa de valori. Deși am fost pe bursa de valori, am fost și pe piața Forex. Bursa de valori acțiunile mi se par destul de lente la ora actuală. Trebuie să aștepți un an dividendul, dacă le găsești pe alea de dividend. Și e bine să fii ponderat, într-adevăr, să ai și acțiuni, să ai și cripto, să investești pe cât mai multe piețe. Hai să vă povestesc despre Kraken cu Tezos. Am început să cumpăr Tezos prin noiembrie-decembrie 2019. Era în jur de $1,50. Eu cumpăram, el începea să se deprecieze. A ajuns la $1,20. Știind că este proiect foarte bun și cu fundamente solide, am continuat să cumpăr. La un moment dat, știu că, țin minte, aveam vreo 4.600 de Tezos în stoc și când a început să explodeze $2, $3, $3,80, i-am scos din stacking, îi țineam în stacking cu dobânda de 6%. O să mai verific pe Kraken care este dobânda actuală la Tezos. În principiu era 6% atunci. I-am scos din stacking, am vândut, s-a simțit un profit substanțial de câteva mii de dolari. Cel mai nou exchange pe care activez se numește Hotbit și sunt impresionat de valorile de dobândă, de stacking care le oferă. De-aia mă țin și sunt atât de îndrăgostit de ei că am renunțat la toate exchange-urile și mai folosesc doar Binance pentru retragere. Fac retrageri destul de dese, la maxim 2 săptămâni retrag profiturile. Vreau să mă asigur că tot ce am retras depășește ce am investit și să fiu foarte prudent. Asta e o strategie foarte, foarte prudentă.
indiferent cum merge piața, trebuie să retrag profiturile. Pe Hotbit aș vrea să arăt puțin pe Hotbit. Hai să dau un share screen. Lucian, se vede share screen? Da. Se vede numele tău, da. Da. Hai să dau puțin pe Hotbit. Vreau să arăt la oameni de ce îmi place așa de mult exchange. Uitați, are o secțiune de investment în care poți să pui cripto la lucru cu un stacking. Pot să dau un exemplu. La USDT se dă 25% la ora actuală. Cu o perioadă, trebuie doar 10 USDT și cu o perioadă T+1, adică o zi plus 1. Eu dacă fac depozitul acum, și chiar o să fac un exemplu, să vă arăt cum să faci un depozit pe USDT, așa, experimental. Am niște USDT pe aici prin cont și pot să fac un depozit de $10 fără discuție. Deci să zicem, merg la investment, hai să arăt cum să faci un depozit. Aleg dobânda cea mai mare de aici, dar mă uit și la perioadă, sunt foarte atent la perioadă. Eu nu recomand perioade lungi. Am un prieten care a pus pe fil și a pus la 6 luni. Noroc că fil a mers foarte bine, dar se întâmplă ca unele monezi să nu meargă așa bine și ai vrea să zicem că are un boom foarte mare și vrei să vinzi. Nu poți să le scoți din stacking. Dacă le-ai pus pe 6 luni, nu poți să scoți. Dar dacă ai pus la T+1, dai retragere și în maxim 2 zile ai banii în My Found. Deci hai să dăm details. Hai să aleg doar 10 vreau să-i pun, pentru că ceilalți și ce mai strâng zilele următoare vreau să fac un withdraw. Deci transfer. Ei au apărut aici. USDT 10 bucăți. Îi iau all și dau cumpăr acum. Jos mi-a dat un mesaj că s-a executat. Și dacă ne uităm la investment, la asset, aici îmi apar tot ce am investit. Vedem depozitul, uitați, depozitul acum făcut pe loc, pe 3-a 4-a, de 10 USDT. Eu tot timpul fac depozite de USDT în ultimul timp, pentru că în momentul când se strâng mai multe, se strânge $1000-1500, eu îi cam retrag. Bun. Deci uitați ce dobânzi oferă. Deci sunt unele monezi DeFi în care dobânzile sunt extrem de mari. De exemplu 150% pe bonii. Și așa mai departe. Scad dobânzile. Dar dacă alegi o monedă foarte bună cu o creștere sănătoasă, gen DOT, care l-am prins la $4-5 acum vreo, să fie 5 luni, 6 luni, nu mai știu exact. L-am prins sub $5 și l-am pus în stacking. În momentul când a explodat după ce a depășit $15, am mai scos din stacking, am început să vând treptat și în jur de până la vreo $25 am tot vândut. Pe urmă mi-a părut rău că am vândut, că, de exemplu, azi este în jur de $45 dotul. Dar oricum, e bine să marchezi și profitul. Categoric e bine să marchezi profitul, să scoți. Nu se știe niciodată ce se întâmplă cu piața. E o piață mai volatilă, nu e ca la acțiuni să fie garantate. Așa, hai să mi-am făcut și parcă și un mic plan. Deci vreau să vă vorbesc puțin. Trebuie să spun de cartea lui Robert Kiyosaki, Tată bogat, tată sărac. Pe mine m-a marcat profund. Am citit-o acum vreo 20 de ani și pe baza ei am cumpărat în jur de 3 imobile, un apartament și 2 case și cele mai mari profituri din imobiliare le-am făcut, sincer, ăsta e adevărul. Și am avut capital ca să pot să ies pe piața de cripto și pe alte piețe, pe bursa de valori. Așa, deci neapărat trebuie să spun de cartea lui Robert Kiyosaki, e de citit, e un început pentru orice începător, chiar și pentru avansați, și acum o citesc cu plăcere. Foarte, foarte, m-a impresionat profund.
Bun, ce aș putea să vă povestesc? Aș putea să vă spun cum să fac depunerile și retragerile din cripto. Asta e interesant pentru cine nu știe. Depunerile, eu personal la ora actuală le fac din Binance. Să zicem Binance, Fiat în spot și depun euro din deci la euro. Contul e aproape gol la Binance, să nu vă speriați. Deci dacă dau depozit și aleg euro, bank transfer SEPA. SEPA e o opțiune foarte bună, cu comisioane mici, inventată de Uniunea Europeană. Și pun o sumă, să zicem că vreau să depun 1000 de euro. Eu ultimele depuneri le-am făcut din Revolut. Dau continue. Îmi cere numele, confirm. Așa. Și îmi dă detaliile băncii lui Binance, în care trebuie să fac un ordin de plată din Revolut sau din o bancă românească, sau de unde vreau eu să fac ordin de plată, deci să transfer 1000 de euro către acest IBAN, GB, așa se poate copia, îi dau copii de aici. Referenț cod neapărat să trec la referință la ordinul de plată și celelalte detalii ale transferului, BIC, bank name, adresa băncii, dacă cere, suma. Și faci ordinul de plată din Revolut și în maxim o zi, în ultimul timp am mers foarte repede, banii euro ți apar pe cont. Ți apar aici în Fiat în spot, îți apar euro aici. Euro îi schimbi pe USDT, care e cea mai lichidă monedă. Eu așa recomand la ora actuală. Deci euro o să schimbați pe USDT. La ora actuală cursul este 1,175859. Văd aici, ia să dau mai mare, poate nu vedeți așa bine. ,1759 la vânzare, 1,1758 la cumpărare. Și cei 1000 de euro se vor transforma în 1170 și ceva, 75 de USDT, cu care poți să cumperi, poți să-i transferi din Binance în Hotbit sau poți să cumperi FIL, de exemplu, care are rate de transfer foarte mici, comision de transfer foarte mic. Deci dacă cumpăr FIL din Binance, mai puțin, să zicem că vreau să cumpăr FIL. De ce nu e disponibil? Ba da. Am dat eu prea mare, numai puțin, că nu sunt obișnuit așa cu 110. Și dacă vreau să cumpăr, îi dau la trade, FIL cu USDT dacă aș avea USDT în cont și pot să cumpăr FIL. FIL-ul la ora actuală a mai scăzut, este în jur de 171 de dolari bucata. Dar uitați ce parabola a făcut. Dar nu de asta vreau să vă arăt graficul. Vreau să arăt dacă aș retrage FIL. Nu se încarcă graficul. Nu s-a încărcat graficul? Da, în fine, nu e important. Vreau să arăt, dacă aș retrage FIL din Binance, aș face withdraw în Hotbit, de exemplu, bifez opțiunea taxă, cea mai mică taxă, 0,001 FIL. E o taxă de nimic, deci 1 la 1000, deci indiferent ce cantitate de FIL, dacă aș trimite 100 de FIL, tot aceeași taxă o să-mi ia fiul, 0,001. Da. Și dacă ar pleca din cont, să zicem, dau adresa lui Hotbit a mea și zic să plece. Bine, n-am în cont acum. Maxim, n-am nimic. Să zicem că pleacă 100, 1100. Ok, oricum nu se... acum s-a încărcat. Da, și mi-arată cât ia taxa, 0,01 și să duc 0, nu. Aici să pun 001. Așa, să fie frumos. Deci pleacă 100,001 FIL din cont și ajung 100 în partea cealaltă în Hotbit. Și asta e o metodă bună de a transfera cripto între exchange, între Binance și Hotbit.
și ajung frumos în Hotbit aici, filul, și cu filul poți să-l vinzi. Am multe rămășițe pe aici prin cont. Da. Cam asta am vrut să spun. Pentru asta sunt în piața cripto, pentru câștiguri, pentru stacking, pentru câștiguri, efectiv, și pentru tehnologia care este. Tehnologia asta va schimba lumea, părerea mea. Iată băncile, iată Uniunea Europeană vrea să-și lanseze moneda digitală, iată bănci și alte firme foarte mari vor să lanseze monede digitale, toate acum e bătaie pe monezi, criptomonezi. Bine, Lucian, ți-aș da legătura ție. Stai să scot share screen. Acum când a plecat și Antonio. A plecat? Păi, da. Așa a decis. E ok, nu-i stres. Lasă, că începem, continuăm. Adică, nu. Băgăm tare în forță. Da, da. Bun. Super. O să încep și eu să dau un share. Bun. Aș dori să întreb dacă se vede bine. Da, se vede. Vedeți ce văd și eu? Este în regulă? Da, se aude puțin sacadat, dar e în regulă. Ok. Bun. Salutare, oameni dragi. Eu sunt Lucian de pe grup. Mai apar și eu, mai dau câte un comentariu, mai încerc să ajut încoace încolo. S-a lansat camera de mentorat. Dacă cineva crede că nu se descurcă sau are nevoie de informații extra speciale, poate să apeleze acolo sau să se facă mentor. Vreau să vă spun de programul ăsta, dar da, ați văzut care e faza cu postarea și mergem mai departe. Data trecută, când noi am povestit la ultimul live, care a fost pe Online Business România, și am încercat să-l facem și la noi pe grup, dar a fost disponibil linkul. Eram undeva aproximativ. Cristian, tu mai ții minte care era data? Data calendaristică? Da. Cred că mai mult de o lună nu e în trecut. Hai să zic o lună, în jur de o lună. 19/3. 19/3. Bun, super. Deci mai puțin de o lună, 2 săptămâni. Da. Exact. Cam aici eram în zona asta. Așa. Și v-am spus că suntem în uptrend și că mai degrabă decât să mergem în jos, mai degrabă sunt șanse să mergem în sus. Ce se întâmplă cu Bitcoin-ul? Bitcoin-ul controlează piața într-un fel, adică toate se iau cam după BTC. Și atâta timp cât el rămâne în uptrend, piața sau rămâne stabilă sau urcă în general piața altcoins-urilor. Asta este o statistică ce e verificabilă pe termen lung. Puteți să observați acest lucru. Dacă BTC-ul stă pe loc, atunci altcoin-urile cresc. Dacă BTC-ul crește, atunci altcoin-urile sau stau pe loc sau sunt trase ușor în sus. Dacă BTC-ul scade, altcoins-urile scad foarte mult. Cam asta este statistica clasică, după care merg eu și mergem noi în cameră la lucru și este și verificabilă în timp. Bun. Și momentan observăm că suntem în continuare într-o consolidare și mai degrabă ne păstrăm direcția către sus. Nu știm niciodată ce ne aduce viitorul, dar momentan mai degrabă asta observ decât asta. Pentru mine este foarte clar. Da. Și atunci asta mă ajută să merg mai departe. Din 19 a fost o ușoară cădere, dar piața nu a căzut așa de mult. După măsurătorile noastre, am vorbit data trecută cu Fibonacci, prețul a ajuns aproximativ la Golden Pocket și, din punct de vedere statistic, pentru mine asta este o oportunitate de cumpărare. Ce a făcut prețul de atunci? Prețul a urcat 17,78%.
pentru cei care au luat acest trade sau care l-au observat, felicitări. Mergem în continuare și vreau să vă vorbesc puțin despre sinusuri. Sinusurile sunt foarte importante ca să înțelegem în ce fel de piață ne aflăm. Piața urcă sinusoidal, într-un fel, sau scade sinusoidal, adică nu este o linie dreaptă, nu o să fie niciodată o linie dreaptă, că sunt fractale. Atunci, pe termen lung, foarte lung, piața cripto este un fractal care poate fi analizat și din punctul de vedere al unui sinus, cu creștere și cu scădere. Crește, scade, iarăși crește, iarăși scade. E un sinus. Atunci, data trecută v-am spus că eu consider că suntem aproximativ undeva în zona asta. Ok, ce se întâmplă după zona asta? O să urmeze cel mai probabil un următorul bear market. Okay. Haideți să ne uităm cum arată un bear market la Ethereum. Să-l analizăm și să ne gândim dacă asta a făcut la un moment dat, ce se poate întâmpla pe viitor. E vorba de statistică. A avut o creștere, bine, el a crescut gen, știți că a fost foarte, foarte ieftin. Adică nu, de la... Hai să spunem că Ethereum a costat la un moment dat minus, mergem la 0, aici, uite la ea. Da. De la $8 de aici, da, a urcat la 1400 aproximativ. După aceea a urmat bear market-ul, da, care a durat aproximativ, hai să zicem, până la halving-ul BTC-ului, da, au fost 872 de zile. Foarte mult. După ce Ethereum rămâne fără combustibil și oamenii se plictisesc de el și urmează bear market-ul, da? Atunci eu mă aștept la ceva aproximativ similar cu toată faza asta. Ok? Bun. În bear market, în momentul în care o să ajungeți aici, din punctul meu de vedere, este o oportunitate să acumulați pentru următorul ciclu, mai degrabă decât că totul se prăbușește și se duce pe pârtie. Și că nu, că totul a murit, o să vedeți articole că Bitcoin a murit, Ethereum a murit, așa. Dar pentru cei cu răbdare care reușesc să stea în piață sau să vândă undeva, să vândă când suntem în downtrend confirmat, da? Să vândă. Și aici să reacumuleze. O idee interesantă ar fi să vă țineți criptomonezile pe care le acumulați în staking și să le acumulați pentru următorul potențial ciclu de creștere. Din punct de vedere statistic, sunt șanse mai degrabă ca asta să se întâmple, dar pe termen lung. Și mă refer la ani de zile. Așa. Și asta e zona macro. Și acum să ieșim din zona macro și să ne uităm ce a făcut T-Fuel-ul față de data trecută. În 19 v-am spus că mă aștept la o creștere de la T-Fuel. Așa. Și i-am luat un Fibonacci și nu a ajuns fix la țintă, dar aproape de țintă. Și pentru cei care au luat acest trade, momentan încă sunteți la 24%, dacă n-ați vândut sau dacă ați vândut undeva destul de sus, 70%, felicitări. BNB-ul, la fel, își urmărește faza, a ieșit din triunghi, da? Merge încet, fain frumos către următoarea țintă. Link-ul nu arată foarte bine, dar asta nu înseamnă că nu are potențial. Okay? Vreau să vă spun că Chainlink-ul s-a integrat deja cu Polkadot folosind Substrate. Și asta e o știre foarte bună și pentru Chainlink și pentru Polkadot.
pentru cei care dețineți Polkadot sau Chainlink, să știți că eu mă aștept să treacă de 90 link-ul, minimorum, și 130 Polkadot și 131 Uniswap. Eu la asta mă uit, dar e posibil să fie chiar și să ne surprindă și să fie mai mult. Aș dori să vă spun despre site-ul Medium. Dacă dați o căutare la 1000x altcoin Medium, o să găsiți acest articol. Cum este articolul ăsta, așa se poate lansa și alt articol. Acest articol a fost lansat în februarie 2021. Voi dacă nu citiți ziarul Medium sau alte știri sau alte faze, de unde să găsiți chestia? Chestia următoare care s-ar putea să facă ceva la un moment dat. Și atunci, noi citim Medium și ne interesăm de tot felul de chestii. Vedem ce se întâmplă aici. De exemplu, hai să mergem la articolul acesta. A fost publicat în 12 februarie și este vorba despre Get Protocol. Get Protocol este un protocol de tichetare în care oamenii care au, adică firme de bilete, se folosesc de acest protocol și cheltuiesc 28 de eurocenți în Europa și 28 de cenți de dolari în state pentru fiecare bilet vândut. Atâta costă să folosească serviciul acesta. Și asta înseamnă că dacă această platformă o să fie folosită de mii de oameni, se duce corona, se nu știu ce, sunt șanse să crească și mai mult de aici încolo în viitor, pentru că ei ard Get în valoare de 28 de eurocenți, că suntem în Europa, pentru fiecare bani primiți. Și asta înseamnă că este deflaționar. Adică sunt din ce în ce mai puține tokenuri pe piață, cu cât este folosită platforma și asta automat îi crește prețul. No. Asta ca și lecții de tokenomics, că ceva trebuie să aibă și tokenomics ca lumea, ca să și facă ceva. Să ne uităm pe CoinMarketCap, la Get. Să vedem ce au făcut din 12 februarie. Eu nu vă spun să vă cumpărați Get, să nu mă înțelegeți greșit. Dar dacă vedeți un astfel de articol pe Medium, cu un astfel de potențial și cu fundamente din astea, adică tokenomics bune, o să aibă adopție în masă, adică publicul și-l dorește pentru ceva, în sensul ăla, no. Okay? Înțelegeți care e ideea. Nu e vorba de Get aici. 13 februarie, da? A fost 75 de cenți, acum este $7,99, 10x. Și asta dacă merge la 1000x, atunci înseamnă că de la 75 de cenți, hai să zicem $1, ajunge la cât? Faceți voi calculul și vedeți cam cât ar mai avea ca să meargă de aici acolo, în caz că vrea să facă asta. Pentru mine este un pic scump, după ce am făcut așa ceva, și nu o să-mi cumpăr Get. Dar ce o să facem noi? În fiecare zi o să citim ziarul și o să ne uităm să vedem ce are fundamente ca lumea și potențial. Okay. Asta îl închide că am povestit de el. Asta îl închide că ați înțeles care e faza cu strategia, cu găsirea chestiilor. Și următoarea strategie pentru găsirea chestiilor este aici, la ICO Calendar. Pe CoinMarketCap, ICO Calendar. Și aici ne uităm la, da, să bea un pic de apă. Ne uităm la ce este. Și momentan avem așa că în 3 aprilie se încheie Fake Protocol, avem Toco Crypto, Mogul, nu știu ce, și toate astea au un nume de mega mizerii pe care nu le înțeleg. Efectiv, e ceva, nu știu. Fake Protocol pare interesant, dar e un stablecoin. Și atunci nu sunt foarte curios.
TokoCrypto. Hai să mergem la TokoCrypto. Să vedem ce și cu ăsta. Acum facem o analiză exact așa cum aș face eu o analiză. Nu durează mult, poate că o să fie util ca să înțelegeți care e faza. Ok. Se poate cumpăra de pe Binance, da? Asta observ aici, da? Ai How to Participate, da? Launchpad Binance, da? Așa. Ne uităm la tokenomics, 15% pentru echipă, 57% pentru fundație, ceea ce e ok, advisor 2%, bine ar fi fost și 1%, dar să zicem e ok. În private sale acum, da? Adică atunci a fost 1% și la public sale acum e 15%. Ok, dar ce fac ei? Sunt acești 3 tineri, e prima oară când văd chestia asta, eu habar nu am. We can DAO it. How a new wave of cypherpunks is disrupting venture capital. Și cred că e un articol pe Decrypt, dar nu sunt curios momentan să îl văd. Următorul pas ar fi să merg pe site. TokoCrypto. Hai să căutăm ce este. TokoCrypto.com. Indonezia. Ok? Bun. Haideți să vă zic care e treaba. Deci ăștia dacă nu pun ceva în engleză, direct ce e asta? E un exchange? Oh, ok. Pertu Tarkan, pasar, bă, deci nu. Nu, mizerie, nu, mulțumesc. Ok. Next. Următoarea. Nu. Și așa le caut pe toate. Să văd dacă e ceva aici. Probabil că aici, momentan, acum, nu este nimic. Sunt tot felul de prostii. Dar nicio problemă. Sunt altele care sunt upcoming, care urmează, da? Astea urmează. Oh, Deeper Network. Ăsta pare interesant. Da? Vă uitați la nume. Hai să ne uităm la Deeper. Deschid într-un fișier nou. Așa. Ok. Trebuie să fim atenți la asta. Ok. ICO. Upcoming înseamnă că mai fac unul, că mai făcut unul. How to participate. Ne uităm aici. Public sale. În 8 aprilie începe în 4 zile. Bun. Care e faza? Șansele îs că voi nu o să prindeți așa ceva pentru că e foarte mare competiția. Dar la un moment dat chestiile astea se lansează pe Hotbit. Și Cristian v-a arătat care e faza cu Hotbit-ul. Hotbit e aici. Da? Avem Hotbit. Dacă nu ați prins un ICO din ăsta, care îți crește 100x după ce e lansat, că îl cumperi la un cent și se lansează de obicei la $1 și voi ați făcut într-o lună sau câteva zile 100x, numai pe faza asta, că până se lansează, dar dacă nu prindeți, pentru că e mare bătaie pe ele, atunci în momentul în care se lansează aici, o să-l găsiți la exchange. Și atunci îl căutați la exchange și se poate cumpăra. Bla bla. Ok. Sper că ați înțeles care e treaba. Deci, ce se întâmplă? Deeper Network se lansează, ca să recapitulăm, se lansează dacă voi urmăriți toată chestia și vă puneți pe lista de așteptare sau la loterie ca să vă înscrieți, ca să cumpărați și aveți și șansa 1 la 1000 sau 1 la 1.000.000 ca să și cumpărați un pic, în momentul în care se listează pe un exchange, de obicei o să fie prețul de 100 de ori mai scump. Numai de pe faza asta. Dar șansele sunt că nu o să prindeți chestia asta. Și atunci sau stați și încercați faza la toate care îs stase, care au fundamentale bune, nu la orice mizerie. Am văzut Toco, ăla e o prostie, din punctul meu de vedere. Eu nu m-aș băga pe așa ceva. Dar la așa ceva, dacă citiți despre Deeper Network, da, poate că ajungeți la concluzia că ar fi ceva interesant și are fundamentale bune, cum am ajuns eu. Nu stăm acum ca să citim chestia, dar ca idee. Bun, și atunci mergem mai departe. Dacă nu o să prind, da, îl închidem, mersi. Dacă nu o să prind, nicio problemă, în momentul în care se listează pe Hotbit, că eu verific Hotbit-ul în fiecare zi,
o să fiu atent la ce se întâmplă aici. Bun. După ce se lansează pe Hotbit, unele chestii urmează iarăși să aibă o creștere. Nu toate, dar unele da, altele nu, și de asta nu e bine să băgați mai mult de 1% din cont într-o chestie din asta. E ca și un trade. Investiția e exact ca și un trade, din punctul meu de vedere. Și atunci, noi ne-am luat ERN, da? Am vrut să-l luăm la 9 dolari, dar nu am apucat și l-am cumpărat la 19. Dar, nu, asta nu e nicio problemă. Am luat pe Uniswap. Dar vedeți că de când a fost lansat pe Hotbit, ați avut timp berechet ca să vă cumpărați, pentru cei care au dorit să facă asta. Bun, și după ce crește ceva anume, cum a spus și Cristian, este recomandat să scoateți și profit. A crescut, da? Ați avut aici timp suficient și lichiditate ca să vindeți undeva în zona de 50, 51, da? După ce o chestie crește 100% pentru cei care doresc să facă asta, să se îmbarce în strategia bulgăre. Și acum o să vă spun de strategia bulgăre. Ceva crește 100%, îți păstrezi chestia, adică scoți investiția și îți păstrezi ce rămâne. Și aștepți să se introducă următoarea chestie cu fundamentale bune și îți cumperi următoarea chestie. Dacă următoarea chestie crește la 100%, o vinzi. Numai investiția. Și după aia aștepți să se repete ciclul până aproape de bear market. Sau până la început de când e gata faza, cam pe când e gata faza. Dacă eu o să știu că pentru mine e gata faza, o să vă anunț. Până atunci, mergem înainte. Din punctul meu de vedere. Eternity are fundamente bune și eu cred că o să spargă 1000. Adică o să ajungă la peste 1000. Sau așa. Și atunci, o să vând, încă n-am vândut 100%, da? Că ăsta îl țin. Dar la unele, exact așa o să și fac cu metoda bulgare. Aș dori să vă povestesc acum puțin despre CryptoKitties. Hai să ne uităm la CryptoKitties. Voi țineți minte CryptoKitties sau cei care au vechime în domeniu. Hai să încercăm să ne cumpărăm o pisică din asta. E prostia asta de măți, da? Care e foarte drăguță de altfel, dar e o imagine, e un NFT. Momentan, prețul la această imagine este de 100 de Ethereum. Și nu o să o cumpăr, vă dați seama că e stupid, nu mi-au așa ceva, nici nu am atâția bani, bă, picior. No, dacă ai idee, e foarte scump. CryptoKitties a început în 2017, atunci s-a lansat și 2016 de fapt, și de atunci prețul a tot crescut și Ethereum a tot crescut și prin Ethereum și asta e o pisică care a fost cumpărată pentru câțiva dolari sau cenți la un moment dat. Acum, eu presimt că istoria se repetă, dar nu cu CryptoKitties, ci cu Polkamon. Polkamon aparține de Polkadot și e o platformă de NFTs care acum s-a lansat și deja se poate cumpăra Pimonul Hotbit. Undeva în zona asta unde e acum prețul, eu zic că îi ieftin. E foarte important să ajungeți acolo în zona în care vă dați și voi seama că ce e ieftin și scump. Au fost lansat pe Uniswap la un preț. Eram ocupat cu alte cele și nu am reușit să-mi cumpăr, dar a fost listat acum la Hotbit și momentan prețul este în zona lansării pe Hotbit. Okay. Nu mă zic. Eu mi-aș cumpăra niște Polkamon așa de 1% lejer. Bun. Ce-i ăsta? E o platformă de NFTs și poți să-ți cumperi chestiile. Dragonul ăsta și alte astfel de imagini. Okay. Grab Pimon and experience the thrill of unveiling ultra rare digital monsters only you can truly own.
când aud de ceva deflaționar sau ultra rar, mai ales în bull market, mă gândesc automat că e ceva care s-ar putea să fie interesant, gen să se mega merite. Dar CryptoKitties valorează acum atâta. Au trecut foarte mulți ani din 2017, din 2016. Asta înseamnă că dacă unul dintre voi reușiți să vă cumpărați o prostie din asta, un NFT, sunt șanse să valoreze atâta peste tot atâția ani. Dar ani de zile, nu luni. Și atunci, pentru cine își permite, pentru această informație pe care v-am lansat-o, dacă primesc 1% donație din potențialul câștig, nu m-aș supăra. Dar nu cer, informația asta este gratuită pe care vă ofer. Dacă o să vrea cineva un curs sau ceva mai profit de atât plătit, noi luăm în considerare și acest aspect, dar să fie ceva frumos și profesional și care să aibă un început, un cuprins și o încheiere. Așa. Bun. Cam atât pentru azi. Dacă vrei să vorbim despre Timon, da, să vă spun așa ca și idee, cam ce așteptări aș avea eu de la Timonul ăsta. Eu cred că sunt șanse să spargă 1000 și ăsta, poate chiar 2000 în acest bull run. Are acest potențial și suntem numai la început cu el. No. Dar trebuie să aveți răbdare. Și sunt fluctuații. Deci sunt fluctuații pe piață. Uitați-vă la graficul ăsta. Arată absolut mizerabil. Nu este nici așa, nu este frumos, nu este nici în jos. Este urât. Dar e nou. Așa arată un grafic nou. Că nu de mult s-a lansat. De câteva zile. În 31 s-a lansat. Nu are cum să aibă încă o structură frumoasă. Dar și-o face în timp. Și toată chestia e că dacă prețul mai scade de aici și am cumpărat aici, cel mai probabil eu o să cumpăr mai mult. Asta o să fac eu. Nu știu ce faceți voi. Vă mulțumesc pentru prezentare. Eu am fost Lucian. Sper că v-a plăcut. Dacă aveți întrebări, acum e momentul.